Bună ziua frumoși mei berbești, bine ne revedem dragii mei. Astăzi vom vorbi despre provocare și surpriză. Provocarea și surpriza lunii mai pentru fiecare dintre voi, cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în berbec. Și cu aceste cărți vom scoate provocarea și bineînțeles ajutorul ca să puteți să treceți cu bine peste această provocare. Și cu celelalte de cărți vom scoate surpriza și să vedem cu ce vine acea surpriză, nu? Ok, hai să vedem, începem. A sărit deja foarte repede. Provocarea pentru tine este spânzuratul. Provocarea este așteptarea, e să ai răbdare. E ca și cum ți se spune, ai răbdare cu ceea ce se întâmplă în viața ta. Ceva stagnează, probabil. Este o mare provocare pentru tine să ai răbdare, normal, ca un bun berbec. N-ai cum să ai răbdare, nu-i așa? Ei bine, e vorba de a evalua situația stagnantă. Ce stă pe loc în viața ta și e ca și cum îți dă senzația că te simți cu fundul în sus. Acolo, în acea arie a vieții tale, unde ceva stagnează, unde ceva nu se mișcă, unde ceva e blocat într-un fel sau altul, trebuie să pui foarte multă atenție. Acolo trebuie să ai foarte multă răbdare cu situația respectivă, cu tine însuți, de ce nu? Pentru că ai nevoie să schimbi perspectiva. E o mare provocare pentru berbec să-și schimbe perspectiva în momentul în care își crede că are răspunsul la acea problemă. Da? Dar pe aici vine provocarea pentru noi, dragii mei. Eu inclusă în acest grup. Hai să vedem ce ne poate ajuta să trecem cu bine această situație stagnantă și ce ne poate ajuta să avem răbdare, nu? Prima carte de ajutor este Regele de Monede. Avem Eremitul. Hai să mai vedem încă două cărți și apoi povestim. Avem 3 de cupe și mai vreau o carte și 7 de bâte. Ok. Prima energie de ajutor este realismul. Privește din toate unghiurile această stagnare, această problemă. Dar într-un mod foarte realist, matur, cu picioarele pe pământ, în care să zici ok, știu cu ce mă confrunt, înțeleg de ce trebuie să am răbdare în momentul de față, înțeleg de ce trebuie să îmi schimb perspectiva. Provocarea este să iluminezi într-o anumită arie a vieții tale în care până acum n-ai găsit o soluție, un răspuns, ci un blocaj. Da? A doua carte de ajutor este Eremitul, care vine cu introspecția interioară. Totul ține de tine să faci această introspecție. Ia-ți timp, pentru că dacă situația nu poate avansa în momentul de față, prin circumstanțele care sunt în viața fiecăruia dintre noi, există un motiv. Motivul probabil îl vei găsi în momentul în care tu, cu picioarele pe pământ, te duci și te uiți, da, înăuntrul tău, cu foarte mult realism și zici, ok, nu poți ia o decizie în momentul de față pentru că există această stagnare, acest blocaj, am nevoie să am răbdare cu situația respectivă și trebuie să găsesc în mine maturitatea cu care să rezolv situația. Da? Îmi iau timp, mă izolez sau mă detașez într-un fel sau altul de această problemă, dar nu pierd din vedere optimismul din mine, nu pierd din vedere esența mea, pentru că eu sunt o persoană optimistă, întotdeauna mă gândesc la lucrurile, hai să zicem, la partea plină a paharului, da?
Și știu că poate este doar o perioadă sau voi înțelege, dacă sunt realist și fac această introspecție și vreau neapărat să găsesc o soluție la această problemă, o voi trata cu răbdare, cu optimism și cu, să zicem așa, într-un mod conștient, îmi dau seama că este doar o perioadă în care poate nu pot face mai mult. Accept ideea că sunt frânat, accept ideea că poate am primit un răspuns negativ sau un feedback negativ, depinde de care este situația, da? Pentru unii dintre voi poate fi în iubire, pentru alții pe plan material, poate fi în orice arie a vieții. Dar Șaptele de bâte, ca fiind ultima carte de ajutor, în acest context ne vorbește despre dacă provocarea este să am răbdare cu situația, Șapte de bâte este depășirea obstacolului cu care mă confrunt, a stagnării din acea arie a vieții mele, da? Optimist și realist, îmi voi da seama că e doar o perioadă cu un anumit obstacol și îl voi depăși. Nu acum, pentru că nu este provocator, dar cu răbdare o voi face. Deci este vorba despre o convingere nouă pe care trebuie să o introduci în viața ta, care este răbdarea. Da? Interesant. Dar, asta e, dragii mei. Normal că trebuie să fim provocați pe la răbdare. Eu am ani de zile de când sunt provocată să lucrez cu răbdarea. Practic, răbdarea. Nu mi iese întotdeauna, dar cam asta e, da? Nu este o provocare care nu se poate depăși. E doar chestiune de practică. Așadar, dragii mei, vă animez să practicați răbdarea. Hai să vedem surpriza pentru noi. Surpriza lunii mai pentru berbeci, care este și cu ce vine acompaniată această surpriză. Surpriza lunii mai pentru berbeci. Nu vrea să sar cartea. Să avem răbdare, nu? Ok. Ia uite. Ia uite ce surpriză. Din nou, spânzuratul. Ce zici de asta? Deci și provocarea și surpriza este una și aceeași energie, aș spune. Surpriza vine, probabil, la pachet. La pachet cu provocarea pentru noi. Dar mie vine să spun că, fiind un pachet între provocare și surpriză, spânzuratul, steaua în acest context ne arată faptul că ți se va ilumina calea într-un fel sau altul. Îți va veni o idee, vei găsi o soluție, da? Aici vorbim despre, în momentul în care ne concentrăm cu spânzuratul, ne concentrăm pe acea situație care e în aer așa cumva și bineînțeles că încercăm să o rezolvăm, dar nu îi găsim soluții decât dacă suntem realiști și avem răbdare și facem acea introspecție despre care vorbeam în provocare. Aici vorbim despre a găsi soluția, despre a rezolva problema acelei stagnări. Surpriza este că vei găsi probabil soluția undeva mie vine să spun în astral, pentru că steaua este cartea vărsătorului care ne vorbește despre mesaje pot fi mesaje din orice locuri, pot fi pe cale astrală, pot fi pe cale de vise, pot fi pe cale de intuiție foarte bună, pot fi pe cale de, dacă îmi dau voie să am răbdare cu situația și să o întorc pe toate părțile, voi vedea în sfârșit
luminița de la capătul tunelului, îmi vine sclipirea, da? Deci aici e vorba despre o surpriza va veni cumva pe partea asta care să-ți rezolve și provocarea, da? Pentru că sunt legate una de alta din câte se observă. Hai să vedem ce informații mai găsim. Dar cert este că aici e ca și cum ți se îndeplinește o dorință cu steaua. Nebunul. Pași de cupe. Ok, au căzut multe. Cavaler de bâte și 4 de monede și as de bâte. Aici vorbim și despre o acțiune din partea ta. Ca această rezolvare sau găsirea de soluții să aibă loc, ai nevoie să te activezi, să fii curajos. Și într-un fel sau altul îmi vine să spun că trebuie să fii autentic, adică fii tu însuți, nu încerca să te combini, să-ți combini energiile, să fii volatil, îmi vine să zic. Nu încerca să îți asumi riscuri care nu au legătură cu autenticitatea ta. Atenție, nu știu de ce mi se transmit niște mesaje interesante aici. Ți se va îndeplini dorința atâta timp cât tu nu îți asumi riscuri care nu te reprezintă. Aici vorbim probabil despre... Avem două energii care se fuzionează într-un fel sau altul, foc și apă, dar apa stinge focul. Dacă tu vrei să acționezi ca să aprinzi un foc, de exemplu, că e într-o relație, nu are importanță, că e într-un proiect de-al tău, nu știu, habar n-am, să începi ceva. Dacă tu vrei să acționezi, să aprinzi un foc, să faci o vâlvătaie, da? O flacără, din punct de vedere al apei, al inimii, te văd puțin dispus să faci asta. Dar poți fi tentat, da, de această fuzionare a acestor două energii, poți fi fuzionat să te riști și să zici, băi, eu mă risc și fac, uite, fac așa, nu știu, îți trece prin cap o idee strălucită aici, da, îți vine o idee din neant și zici, ce-ar fi să fac eu așa? Mă risc și fac așa. Dar dacă fac așa, e posibil să ajung din nou dacă mi-asum riscuri care nu sunt care nu mă reprezintă, cu toate că berbecul este o zodie care se riscă foarte mult, e posibil să ajung din nou într-o zonă în care o cunosc deja. O zonă de confort, între ghilimele, sau într-o zonă cunoscută și acolo să încep să trăiesc o poveste pe care deja am trăit-o. Da? Pentru unii dintre voi ar putea să fie pe plan amoros să vă riscați, să dați șansă unei persoane, să vă împăcați cu cineva din trecutul vostru cu care relația probabil că a stat în aer sau a stat pe loc sau nu s-a mai mișcat în ultima perioadă și să vă riscați să mai dați o șansă acelei relații. Mie vine să zic că nu știu dacă ar fi o surpriză foarte plăcută pentru unii dintre voi, probabil că este doar acea zonă cunoscută despre care vorbeam. Aici eu simt pentru unii dintre voi că e momentul să dați drumul acelei zone de confort, să dați drumul acelei dorințe de a vă împăca, pur și simplu pentru că e doar vorba despre zona de confort, pentru că acea persoană sau acea relație îți oferă o anume, nu știu, o anume stabilitate.
Depinde ce înseamnă stabilitate pentru fiecare dintre noi, bineînțeles. Dar aici vorbim despre a te ilumina. Surpriza este că tu trebuie să te iluminezi și să găsești o soluție la o problemă stagnantă din viața ta sau la o problemă cu relația stagnantă din viața ta. Da. Deci evaluează. Surpriza e legată de acea provocare despre care vorbeam. Apa stinge focul, după cum am zis. Și aici, dacă tu mergi doar înspre zona cunoscută, înspre zona de confort, focul se va stinge în curând, după ce vei da această oportunitate. Pentru alții dintre voi e posibil să începeți un nou capitol cu o altă persoană sau cu persoana cu care ați avut un trecut, dar dacă sunteți autentici, sunteți voi înși vă și nu vă amestecați aceste energii dacă nu vă caracterizează, să înceapă un nou capitol între voi, să vă împăcați, de exemplu. De ce? Pentru că e ca și cum ajung la concluzia aici, pentru că mă iluminez într-un fel sau altul, îmi vin mesaje, când vine de la persoana asta mesajul, când vine de la, după cum am zis, din intuiția mea, din, nu știu, aici cineva mă va ilumina, ceva mă va ilumina și îmi voi da seama că, de fapt, eu vreau să încep un nou capitol cu persoana asta pentru că persoana asta înseamnă ceva pentru mine. Nu vreau să pierd persoana asta, da? Dar aici depinde de fiecare dintre voi dacă amestecați sau nu, sau dacă vă este, există energiile astea în voi și nu le forțați, da? Pentru că pajul de cupe este superficială energia. Dacă eram un rege de cupe, ziceam, da, aici e iubire, aici e dedicație emoțională și așa mai departe, dar aici avem superficialitate. Pardon. Nebunul este superficialitate. Așadar, dacă tu te regăsești în superficialitate și vrei să te întorci, să te împaci cu persoana asta, nu pentru că înseamnă ceva pentru tine, ci pentru că este zona ta cunoscută, toată flacăra asta se va stinge în curând, pentru că aici va fi doar ca și cum hai să mai intrăm încă o dată într-o aventură să vedem dacă se mai aprinde focul un pic. Dar dacă te regăsești în aceste energii și există în tine aceste energii bine fuzionate sau lucrate, să zicem așa, și simți încă atracție față de persoana asta, simți că ești așa ca un adolescent care ți merg fornicile prin stomac, atunci, da, e posibil riscul să fie unul benefic și să vrei o relație cu această persoană pentru că înseamnă ceva pentru tine. Simți că începi să te îndrăgostești și vrei să te riști să intri într-o nouă etapă cu această persoană. Deci surpriza pe plan amoros, să zicem așa, e posibil să fie pentru unii dintre voi pozitivă, iar pentru alții dintre voi depinde, dacă vorbim de zona de confort, nu pare atât de pozitivă. Dar aici va avea loc, în viața tuturor o iluminare și o înțelegere și o intuiție destul de, hai să zicem așa, reală, în care vei ști dacă e vorba despre însemnătatea acelei persoane, ce înseamnă acea persoană pentru tine sau dacă înseamnă zona de confort. Nu pot spune altceva. Iluminare vei avea. Da? Cam asta e, dragii mei, foarte interesant aici pe la voi, să-mi povestiți și mie. Vă pup, nu mai am altceva, ne vedem data viitoare. Ceau!